Salut! Vom continua modificările pentru acest motor. Astăzi vom instala un filtru de aer conic și o admisie de inox și vom discuta și despre evacuare. În episodul anterior v-am arătat o metodă simplă pentru obturarea valvei EGR. Dacă l-ați ratat și vreți să-l vedeți, click aici. Am căutat ore întregi pe internet pentru a găsi un kit de admisie potrivit. Cea mai bună soluție este acest kit universal, deoarece include aproape tot ce trebuie pentru a-l instala pe acest motor. V-am lăsat în descriere mai multe detalii despre acest kit, deoarece pe internet nu se găsesc informații. Țeava are diametrul de 77 de mm, dar kitul conține mai multe cuple și reducții pentru diverse clapete de accelerație. Pentru acest motor voi folosi reducția de la 77 la 65 de mm. Pachetul include și un adaptor pentru filtru de aer de BMW. Avem nevoie și de un filtru de aer conic. Am ales acest model din mai multe motive. În primul rând, suprafața mare de absorpție, apoi structura destul de rezistentă, diametrul pentru țeavă de 77 mm și nu în ultimul rând prețul redus. În pachet avem și 3 reducții pentru diverse tipuri de admisie. Acest filtru nu se curăță, însă ținând cont de prețul redus, se poate înlocui ușor precum filtrul stock. Ținând cont că acum nu vom mai folosi capacul de motor, furtunul de carter va rămâne în aer. Trebuie să împiedicăm praful să intre în ulei, dar în același timp să lăsăm motorul să respire. Vom folosi un filtru de carter. Mai avem nevoie de piulițe, șaibe, dibluri de 8 mm și o tijă filetată de 6 mm. Și acum să montăm filtrul de aer. Bum! Gata! Filtrul de aer trebuie montat cât mai departe de motor, preferabil cât mai în față, pentru a nu trage aer cald din zona motorului. Dar la acest motor nu prea avem loc în față, decât dacă vrem să transformăm mașina într-un tank. După părerea mea, ordinea importanței pentru o astfel de modificare este următoarea: tubulatura de admisie, locul montării filtrului de aer, iar în final filtrul de aer. Tubulatura de admisie trebuie să fie cât mai dreaptă, să aibă coturi cât mai largi și să aibă diametrul suficient de mare pentru a fi parcursă ușor de o cantitate cât mai mare de aer. În comparație cu tubulatura din capacul acestui motor, prin care aerul trebuie să străbată mai multe coturi și camere înguste până să ajungă la clapeta de accelerație. Cotul de 90 de grade este prea mare și avem probleme cu închiderea capotei, așa că l-am însemnat și vom tăia 18 mm din el. Pe site-ul vânzătorului este menționat că țeava este din inox, dar la cât de ușor se taie, am dubii. Trebuie să finisăm latura tăiată și să îi rotunjim buza exterioară. În ordinea importanței urmează locul în care montăm filtrul de aer. Trebuie să fie cât mai departe de motor și preferabil să primească aer din fața mașinii, deoarece aerul rece este mai bogat în molecule de oxigen decât aerul cald. Dacă ne gândim la filtrul de aer stock, acesta este montat împreună cu tubulatura de admisie de plastic direct pe motor. Aici avem dezavantajul că aerul este încălzit înainte să intre în motor, deci va fi mai sărac în molecule de oxigen. De aceea, la motoarele turbo avem intercooler, care răcește aerul între turbină și motor. Vom avea grijă să îi lăsăm măcar 3 cm în fiecare direcție, pentru că filtrul o să vibreze împreună cu motorul. Dezavantajul este că fără o cutie de protecție, filtrul se va îmbâxi mai rapid. Din păcate nu am găsit o cutie să cuprindă filtrul acesta și tubulatura de admisie. Fiind un kit universal de admisie, trebuie să îl adaptăm la acest motor, așa că am stabilit o lungime de 25 de cm între filtru și cot, plus 4 cm pentru fixarea filtrului pe țeavă. Am marcat țeava și am tăiat-o. Facem o probă și măsurăm și tija de susținere. Din aceasta vom tăia o bucată de 33 de cm. În pachet am primit și o tijă de aluminiu pentru prinderea filtrului de aer la motoarele de BMW. Am să o îndoi în formă de S și o voi folosi să prind țeava de tija verticală. Montăm cuplele de silicon și colierele, dar nu le strângem complet decât după ce așezăm tot ansamblul pe motor. Revenind la ordinea importanței, urmează filtrul de aer. Cel pe care l-am ales are o suprafață mare de absorpție, iar materialul de filtrare din care este creat e mai permisiv.
În acest caz e posibil să lase și ceva impurități să treacă spre motor. Dacă aveți de gând să folosiți mașina mult timp cu această modificare, vă recomand să cumpărați un filtru de calitate produs de o firmă renumită. Aveți grijă însă la motoarele cu senzor de aer MAF. Acest senzor se află pe admisie imediat după filtrul de aer. Dacă veți monta un filtru de aer ce necesită curățare periodică, uleiul care se folosește la curățare poate să treacă de filtru și se depune pe senzorul de aer. Acesta se va îmbâxi în timp și amestecul aer-benzină nu va mai fi calculat corect. Tija de susținere o fixăm cu un diblu într-un orificiu al suportului de motor și se sprijină pe cutia de viteze. Pe tija verticală pregătim o piuliță, o contrapiuliță și o șaibă pentru a susține ansamblul. Să nu uitați de colierul pentru clapeta de accelerație. Reglăm înălțimea și strângem contrapiulița. După ce ne asigurăm că fiecare componentă este așezată unde trebuie, strângem ultima piuliță și ultimul colier și verificăm și celelalte coliere. Să nu uităm de gazele de carter. Capacul motorului direcționează aceste gaze în admisie pentru a fi arse. Gazele trec prin spatele filtrului de aer. Dacă găsiți filtrul de aer din capacul motorului murdărit cu o substanță maronie, se datorează acestor gaze. Pentru acest motor trebuie ales un filtru cu diametrul de intrare de 18 până la maxim 20 mm. Apoi îl prindem de motor cu un colier de plastic. În final, mișcăm puțin motorul să ne asigurăm că totul este prins bine și filtrul de aer nu se atinge de nimic. Filtrul de aer este așezat foarte bine, are destul loc să vibreze. După câteva minute, motorul s-a încălzit și putem face o probă de sunet, să auzim diferența dintre filtrul de aer stock și admisia de inox. Însă aveți nevoie de un sistem audio bun. Difuzoarele laptopului sau telefonului nu avantajează acest test. Mulți oameni cred că sunetul acesta sportiv este redat de filtrul de aer sport sau conic. Acest lucru este greșit. Nu filtrul de aer creează acest sunet. Sunetul iese din motor prin clapeta de accelerație, iar țeava de inox amplifică sunetul și îi oferă această rezonanță, asemănător cu o trompetă. Capacul motorului, însă având camere înguste cu multe coturi, diminuează acest sunet. La fel cum toba finală cu mai multe camere diminuează sunetul de evacuare în comparație cu o tobă sport care are trecere directă. Dacă vă bate gândul să puneți un filtru de aer sport în carcasa originală a filtrului de aer, nu vă obosiți. Sunetul va fi același, iar ca performanțe, fără un kit de admisie directă plus evacuare sport, nu obțineți nimic în plus. Poate doar mai mult praf în motor. Urmează evacuarea. Ținând cont că am modificat admisia, pentru a intra mai mult aer în motor, trebuie să îmbunătățim și evacuarea, să ajutăm gazele arse să iasă mai ușor. Însă principalul motiv pentru care am schimbat evacuarea este că cea veche era ruginită. Racordul flexibil s-a rupt, catalizatorul era distrus, a mai rămas doar o țeavă din dânsul. Desigur, gazele treceau mai ușor prin el, însă nu intenționez să omor pui de pinguin sau să am probleme cu autoritățile. Plus că sonda lambda măsoară nivelul noxelor după catalizator și va da erori, iar amestecul aer plus benzină nu va mai fi calculat corect. Țeava originală avea diametrul în mare parte de 45 mm, iar coturile erau și mai înguste. Noua evacuare este făcută la comandă și are componente din inox. Catalizatorul este nou, țeava are diametrul de 50 de mm, toba intermediară este din inox, iar coturile sunt mult mai largi în comparație cu evacuarea veche. Toba finală este una silențioasă cu mai multe camere, însă este mai mare și mai permisivă.
Și acum să-i facem o probă. Înainte de a pleca la drum, am alimentat cu benzină cu cifră octanică mai mare. Motivul nu este că cifra octanică mai mare oferă o ardere mai puternică în cilindru. Cifra octanică reprezintă rezistența combustibilului la autoaprindere în condiții de temperaturi și presiuni ridicate. Acum că intră mai mult aer în motor și am de gând să îl turez, automat și presiunea va fi puțin mai mare în cilindri. Plus că benzina cu cifră octanică de 98 este recomandată pentru acest motor. Cea cu care am alimentat are și aditivi și compuși activi pentru a crește performanța motorului. Iar acest tip de motor reglează automat avansul în funcție de tipul de benzină folosit, durația și temperatura motorului. Acum, după toate aceste modificări, să răspundem la câteva întrebări. Merge mai bine motorul? Se simte vreo diferență? Răspunsul este da, este o diferență. Cea mai mare diferență o face blocarea EGR-ului, care lasă acum să intre mai mult aer în motor la turații mici. Asta face motorul să urce mai rapid în turații. Însă și la turații mari se observă o diferență. Mașina se comportă de parcă ar fi cu 100 de kg mai ușoară. Acum se poate depăși mai ușor un tir în rampă. Și acum să verificăm și accelerația. Avem o temperatură ideală astăzi. Știu că acest test nu este 100% precis, din păcate nu am posibilitatea să verific accelerația cu un sistem GPS, însă o îmbunătățire a accelerației este clar prezentă. Înainte reușeam să scot timp sub 11 secunde doar în pantă. Deci acum accelerația până la 100 de km pe oră este cu aproape o secundă mai rapidă. Sunt convins că dacă exersez și mă concentrez pe schimbarea mai rapidă a treptelor și nu pe filmarea bordului, pot scoate un timp sub 10 secunde. Accelerația este acum mai rapidă și decât cea menționată în cartea tehnică, ceea ce este foarte bine pentru un motor care tocmai a împlinit vârsta pentru emiterea buletinului. Sper că v-a plăcut acest tutorial și v-am răspuns anticipat la majoritatea întrebărilor. În cazul acesta, nu uitați să vă abonați. Iar pentru cei pasionați de electronică și gadgeturi, puteți arunca o privire și pe celălalt canal al meu, unde voi pune multe clipuri cu proiecte de electronică pentru începători. Click pe linkul de sus sau jos în descriere.